România la Euro! Ne-am trezit, ne-am întors, suntem unde ne e locul, România este europeană, România merge în Germania, va scrie lumea despre noi, vor vorbi adversarii despre noi. Au fost multe evenimente și nu neapărat pozitive. Steag. Man, vine această lovitură cu capul a lui Alibek. Mingea se întoarce de la Darius Solaru la Alibek, iar vrut de VAR a dat offside. Poate inventează el ceva, un fotbalist cu mai multă imaginație. Centrarea lui Ionuțan de Bisman. Și acum este gol! Greu de crezut că să mai poate fi evaluat acest gol. Denisman, încă o dată Minutul 49, Alibek înscrie și până la urmă se decide. Este 2-0 pentru Naționala României. O notare mare a lui Denisman, care putea să facă dubla. Mică șansă și pentru Andorezi, o minge care a căzut în careul Joan. Alibek, căutându-l cu efect de el așa. No, pe poartă, gol! Stanciu! Am anticipat corect amândoi. Am văzut. Continuă, Alibek! Șut! Un pic! Viteză bună. Trimite bine. Balonul ajunge în care goluri marcate în Italia. Răzvan Marin, o nouă centrare. Este gol! Răzvan Marin cu centrare pentru această lovitură de cap încercată de Denisman. Mingea trece. Au, să nu fie autogol. Ce faci, Radule? I-a dat mingea în loc. E în centrare, caută Drăgușin, recentrează, a așezat bine balonul. Corect și Câldău. Vine centrarea lui Drăgușin, Alibek! Vai! Ce pasă! A avut noroc! A avut noroc Ionuț Rad. Bună combinație. Nu e offside. Nu e offside. Atenție, pericol. Vai, ce gol. Ce gol frumos. Gol primim. 2-1. Minutul 86. Ce gol. Ce gol am primit. Singurul meci al serii în care nu s-a marcat. La Priștina, pe un teren de-a dreptul impracticabil. Avea mare nevoie totuși de o victorie în această deplasare. Care s-ar putea să ne ajute enorm de mulți. Au deschis scorul în minutul 72 kosovarii, însă până la urmă centralul Dani Machedi a dat offside și scorul. Este pătruns, moldovan, perfect moldovan. Nu e nimic spectaculos, spuneam. Și acum, pătrunderea lui Ceaca, nimeni nu coboară cu el. Ce ocazie ratează. Înapoi, centrare periculoasă, lovitură de cap alături. Sunt careul nostru cu Perico. Gol am din 4 pase. Schweiz a făcut E inadmisibil. Așa că, deci
Nimeni nu-l atacă pe Ceaca. Dagi spre Drăgușin, recentrarea lui Drăgușin. Centrali sunt plecați, lui Shaqiri cu o pasă superbă. Moldovan, Suntem bătuți din nou pentru că se întorceau ca de la discotecă băieții, după faza aia în care se duseseră. Combină dezvolt, pasă pentru Amduli. Pasă în fața porții. Încercarea lui Vargas. Vici, este Freuler, liber. Fii atent. Moldovan ne salvează. Ce corectă a lui So pentru Ștefan în care nu e pe... No. Să vadă. Schimbă direcția balonului. Întoarce decizia. 2 contra 2. Moruțan centrează, vine în viteză, Mihailă! Oh, ce gol! Oh, ce gol de Mihailă! Cu viteza lui supersonică. Acum, Mihailă în care... Mihailă! Gol! Mihailă! Rodriguez cu o centrare care duce mingea în care o ocazie uriașă. Avem noroc, și acum Pușcaș pornește singur spre golul de 3. Roșu! No, roșu direct, 2 la 2. Putea fi 3 la 0 dacă nu... Un stadion care fierbe, o țară care așteaptă. Emoție și speranță, încredere. România simte după mulți ani apropierea unui turneu final. Germania 2024 va fi un obiectiv mai accesibil, aproape atins chiar cu victoria astăzi. Poate pasa, o face Alibek, întârzie puțin Stanciu! Alibek se duce, gol! Acolo Stanciu! Aproape de 2-0. Gor Pereț în poziție de șut. Pereț respinge Moldovan. Oh! Ce șut prinde Glock. 1 la 1. Da, lasă pe Alibek. Bună lovitură! Excelent șut. Manea se lovește. Man continuă. Ofentă. Glock. Glock a făcut spectacol la faza asta. Intră Pușcaș. Atenție la șut! Solomon. Pasă foarte bună, flancul stâng descoperit. Vine acolo Mihailă, destul de târziu. Oh, ce șut! Solomon, atenție! Moldovan! Uriaș! Mihailă! Bun! Răzvan Marin! Asta a fost. Noastră de susținători ai fotbalului. Avem speranța că jucătorii cred și văd altfel decât Iordan. Pleacă acum centrarea. Yes! Locolțul careului se apără Florinel Coman. Pe Hagi. Din cauza torțelor. După mai bine de 45 de minute au ieșit jucătorii. Acolo este Bancu, șutul lui Bancu. Doamne, ce execuție. 2. Nu e adevărat. Salvează Drăgușin, lovește slab însă mingea. Urcă, atenție, 3 contra 3. Atenție la această fază cu un șut. Oh, alături. Jegrova. Câldău. Lovește Murici și are galben, are roșu. E un arbitru bun până acum, nu avem ce să-i reproșăm. Reprimește Alibek, mingea pe stângul. Corner. Câldău. Hagi. Penalti. Așa băieți, luați 2-0. Haide băiatule, ca Michelanul. Șuteze, poate să... Hai cu mingea pe șut pe stângul, mingea pe șut, Moruțan întârzie. Acum balon așezat pentru Mihailă. Cine vine? Stanciu, gol! Rahmani așteaptă Moldovan, scoate până mingea la ei. No. Bine. Oh! Puteai să pasezi Moruțane? L-a băgat în față. Moldovan o atinge. Foarte bine. Haide mă, că avem 3 acolo. Este! Gol!
revedere! Vă spunem la revedere! Atac bun acum al oaspeții. Nu! Bec întoarce frumos Alibec, pasă pentru Stanciu! Orvăr, legea avantajului acum. Alibec! Ce bine lovit! 80. Vine centrarea din nou scurtă. Drăguș care continuă. Ce bună centrarea lui Drăguș, Alibec. Drăguș, Careu. Loc de șut pentru Drăguș. Stanciu! Asta încearcă și poate. Denisman. Bună centrarea lui Denisman. Alibec, șutează Alibec. Alături. Marin în poziție de șut. Răzvan Marin, bine șutat. L-au lăsat. Este superioritate pentru belaruși și vine șutul. Tot mai greu. Moruțan a făcut mingea în careul României și poate șuta Conțevoi, face Stanciu, mingea rămâne la el. Stanciu, hai cu șut, hai Stanciu cu șut, da, da, da. Mingea ricoșată bine. Moruțan, da, Moruțan, da. Hai, Conțevoi în careu, Conțevoi, moldovan. România își continuă drumul către europenele de anul viitor. Nu o face în aceste minute de început. Bună centrare. Mingea retrimisă în care Vârligea. Oh! Apără portarul. Foarte bine. Balon pentru Stanciu. Cu aceasta va șuta. Așa face și acum. Gol! Mamă, unde a pus-o? Coman această minge preluată de Hagi. Gol! A revenit Hagi. Hagi e căzut în mijlocul careului și e penalti. Da. Oleu, îi dă și la picior, stăm prost la penaltiuri. Se oprește un pic și înscrie. 3-0. Tinirea ritmului. Hagi, Coman în careu. Coman! 4! Balon recentrat. Mihailă. Șutul. Ei, intră. 4-0 pentru România, cea mai categorică. Urmează cele mai grele și apăsătoare 2 ore. La 11 metri, Turgeman vine la prima bară și este gol! Este gol marcat, iată, încă din... Găsește pe Drăguș. Drăguș, gol! Nu! Pușcaș! Gol! Hai Răzvan! Răzvan! Pușcaș din nou! Drăguș șutează. Prost, urcase bine de tot. Spatele la poartă. Stanciu întorcând bine mingea. Și gol! Bară! Vai! Supranumeric. Turgeman, moldovan, scoate! Răzvan Marin, Pușcaș! Cere luare! Pasă bună, ai Pușcaș cu stângul ăla! Bun șutul! Face Ragiu, Stanciu! Nu, Marin! Marin decisiv! Pare periculos! Hagi, șutul lui Hagi nu vine! Încă o dată, Hagi poate! Gol! Bravo, băi, Ianis! Bravo, copile! Cu dreptul, cu stângul! Țină bine, Răzvane! Pasă, Răzvane! Pasă! Mihailă! Domă, poartă, băi, Mihailă! Poartă! Curge pentru Zahavi! O secundă. Nu. Roșu direct. În stânga. Bloc, centrare periculoasă. Mingea rămâne în careu. O urmărește Orațiu Moldovan. Am regăsit atmosfera de sărbătoare la meciurile echipei naționale. Cadă repede drumul la minge. Scoate Moldovan. Trasocafor. Da, e bună această recuperare. Să ne mai și bucurăm un pic. Asta este într-adevăr o fază bună. Gol! Înscrie Alibec după o combinație mortală.
Națională. Bună pasă. Ia să vedem acum. Bună pasă. Scoate Moldovan, n-a fost. Din nou probleme mari. Este o intervenție providențială. Atenție la îndoi, centrarea lui la colțul scurt. N-a intrat asta, e incredibil. Vedeam ce intervenție bună are Horațiu. Și s-a terminat entuziasm. Arena Națională